Vreau să vă spun că palatul acesta e unul dintre cele mai frumoase obiective istorice și turistice pe care le-am văzut vreodată. Margarina, ghiul celui sărac. M-a păcălit. E foarte picant. O, Dumnezeule, cred că are și cartofi. Și arde pe gât. Deci aici parcă e cu totul o altă față a Indiei. În mass media ți se arată numai sărăcia și numai mizeria, dar sunt și astfel de locuri. Sincer, lacurile astea din Udaipur și palatele astea chiar m-au dus cu gândul așa la lacul Como în Italia. Namaste și bine ați venit la un nou vlog pe canalul Atlasul Gustului. Eu sunt Lăcri, iar astăzi ne aflăm în Udaipur, orașul lacurilor. Iar acum ne aflăm în mijlocul lacului Picciola, unul dintre lacurile din Udaipur. Și este o mică insuliță, așa cum ziceam, în mijlocul lacului, unde se află unul dintre numeroasele palate pe care le puteți găsi în Udaipur. Iar pe această insulă a fost construit Palatul Jagmandir. Orașul Udaipur este foarte, foarte diferit de New Delhi, prin faptul că este mult mai verde, cerul e albastru, nu se mai vede toată poluarea aia și este un oraș care are numeroase palate. E foarte, foarte frumos. Deci aici parcă e cu totul o altă față a Indiei. E India aia care o știi cumva din filmele alea cu prințese indiene și cu împărați. Și nu doar că am schimbat complet peisajul și că totul este mult mai curat, dar și clima este mult mai caldă pentru că ne-am venit în statul Rajasthan, care este mai în sud de New Delhi. Ce e bine de reținut e că pe această experiență, ca să ajungem pe insula asta unde se află Palatul Jagmandir, am plătit în total 1300 de rupii pentru două persoane. Atenție, prețurile pentru străini sunt diferite față de prețurile pentru indieni. Dacă o să veniți aici, dacă vă uitați pe un site, ar fi bine să verificați de două ori dacă prețul văzut este cel pentru localnici sau pentru turiști. În sine nu ai foarte multe de făcut, e mai mult așa o plimbare de cel mult jumătate de oră, dar arhitectura este superbă. În prețul ăsta e inclus și plimbarea cu barca, deci poți vedea City Palace și mare parte din Udaipur, din centrul vechi al Udaipurului, de pe apă. Și foarte fain, e foarte relaxant așa, sincer. De obicei ți se prezintă o față a Indiei, în mass media ți se arată numai sărăcia și numai mizeria, dar sunt și astfel de locuri unde, cum să zic, când te uiți la arhitectură și, bineînțeles, și la peisaj, chiar te duce cu gândul că ești undeva în Europa. Sincer, lacurile astea din Udaipur și palatele astea chiar m-au dus cu gândul așa, toată atmosfera asta la lacul Como în Italia. Prima masă în Udaipur este niște pui biryani. Suntem la un fel de instituție, ne-am comandat niște dal
și pui biryani. Dalul este așa ca un fel de struț, o cămilă, o combinație între supă cremă și tocăniță, că nu e chiar supă cremă 100%, ar trebui să fie cu linte. Sunt foarte curioasă dacă este picant, pentru că puiul biryani miroase ca și cum ar fi foarte picant. Dar nu și dalul. E picant și dalul. M-a păcălit. E foarte picant. O, Dumnezeule, cred că are și cartofi. Și arde pe gât. E mult mai picant decât orice am mâncat până acum. E foarte bun, e foarte aromat. Dar e foarte picant. Și nu prea mai dau seama ce gustare. Arde. O să văd cum îi puiul biryani. Orezul pare foarte, cum să zic, foarte imbibat așa într-un sos roșu, periculos. E dulce. Are gust de coriandru. Și ăsta picant. Dar după ce am mâncat din dalul ăla, parcă nu e chiar atât de picant și ăsta, dar cred că o să se adune. Și aici avem o bucată frumoasă de pui. Pare a fi un copănel sau o aripioară, depinde de unde e. Dacă e la KFC, probabil e aripioară, dacă e aici și puiul cocorico, e copănel. Sincer, îl vând ca și pui biryani, dar nu prea mi se pare că ar fi pui biryani. De obicei, ce vedeam eu la biryani nu avea atâta sos orezul. Am comandat și niște iaurt. Thank you. Am aici niște buttermilk, pentru că altfel nu cred că o să supraviețuiesc. Și cred că au pus ceva spice în el. Are gust de... Deci e super ciudat pentru că are gust de tahini. Și așa ca un airan, mult mai îndoit cu apă și cu tahini. E bun că mă răcorește puțin. Ne-am luat niște roti care e destul de crispy și văd că are destul de mult ghee pe deasupra. Miroase destul de bine a ghee sau poate a margarină, încă nu știu. Margarina, ghiul celui sărac. Ia să vedem cum e asta. După gust, eu zic că e margarină. O să mai iau un pic de pui. Foarte bună. O să iau un pic de dal. Sincer, tare mult nu o să vă mai arăt, pentru că mâncarea asta e foarte picantă și stomacul meu încă e destul de bolnav. O să mai mănânc puțin, dar nu foarte mult și o să mă opresc aici. Am vorbit cu proprietarul restaurantului, cred că el e proprietarul restaurantului și mi-a recomandat un dish care nu este deloc spicy, panir butter masala se cheamă. E o brânză din lapte de vacă sau de bivol și se aseamănă cu cașul dulce la noi. Sosul e dulce, e foarte puțin așa acrișor, dar chiar dacă îi zic că nu e spicy deloc, are în continuare ceva, cum să zic, în continuare este iute, doar că îți încălzește mai mult gura, celălalt îl simțeai pe gât, cum îți încălzește așa tot stomacul și îți ia ușor aerul, dar ăsta da, e mult mai ușor de mâncat și nu cred că foarte rar în India o să fie mâncare indiană care să zică chiar nu-i deloc spicy până și ce zic ei că nu are ardei, nu are piper, nu are, mă rog, ei consider doar ardei că sunt picanți. Am întâlnit ieri un preparat care tot așa ziceau că nu sunt picante, erau niște momo, niște găluște umplute, dar totuși erau picante și aparent erau picante de la foarte mult ghimbir. Așa că nici cum nu o să dai peste ceva care este 100% nepicant.
Suntem la City Palace în Udaipur și vreau să vă spun că palatul acesta e unul dintre cele mai frumoase obiective istorice și turistice pe care le-am văzut vreodată. E incredibil, atât curtea interioară, atât arhitectura exterioară a clădirii, cât și designul interior. E atât detaliat și decolorat, e absolut superb și dacă vă aflați în Udaipur, chiar ar fi indicat să nu săriți peste acest obiectiv. În apropiere de City Palace se află și Jagdish Temple, un templu hindus dedicat zeului Vishnu, cunoscut pentru fațada sa impresionantă, sculptată în marmură. Din păcate, am avut ghinionul să întâlnim un individ care s-a prezentat drept fiul preotului de acolo. Fără prea multe opțiuni, am fost nevoiți să-l urmăm, ceea ce ne-a împiedicat să explorăm templul în ritmul nostru. Un aspect important de reținut este că mereu, indiferent unde vă aflați în India, se va găsi cineva care să se ofere să vă ghideze. Mulți dintre acești oameni își asumă identități false și susțin că nu cer nimic în schimb. Așa zisul ghid ne-a condus rapid prin templu, oferindu-ne câteva explicații pe care sincer nu le-am înțeles prea bine. La final ne-a scos pe o ușă laterală unde presupusul său frate picta tablouri pe mătase folosind culori naturale. În acel moment tot ce ne doream era să plecăm cât mai repede de acolo. După ce am plecat de acolo și am căutat mai multe informații despre templu, am descoperit numeroase recenzii care avertizau asupra acestui individ. Se pare că este bine cunoscut pentru înșelătoriile sale, iar mulți turiști au trecut prin experiențe similare. Jagat exists pillar, the first pillar is the pillar of the crab. The Marana pillar is Jagat. De când am început să călătorim prin Asia, ne-am propus să includem în fiecare destinație o experiență care să ne apropie de gastronomia și obiceiurile locale. Așa că prin intermediul unuia dintre ghizii noștri de la turul de street food din New Delhi, pe care vi l-am prezentat în vlogul anterior, am rezervat un curs de gătit în Udaipur cu o doamnă foarte simpatică pe nume Deepika. Cursul a costat 1200 de rupii de persoană. Acest tip de experiență nu te învață neapărat să gătești în mod profesionist, dar îți oferă informații interesante pe care nu le găsești ușor pe internet. În plus, faptul că te bucuri de preparatele pregătite este un mare avantaj. Cel mai mult mi-a plăcut să descoper din ce este făcut ceaiul masala. One spoon the coriander powder, 1 spoon the turmeric powder. Thank you. In the vegetable name. We just boil it and put some salt and a little bit of mango powder and eat it that way. Keep your hands above the bench. Say cheese. Chili. Shall we say okay? Some will be more than others. Oh! Some with the burn butter and finish it, burn them, then put in. So just lightly rolling and take a flour both sides, the dry flour, so never stick in the remove that. Group the chapati style. Then you cook the chapati direct flame.
most of the time we do this, not this. Take a lot of Ai, mi-am băgat unghiile în ea și are forme. I knew mine was worse than that. Oh, yeah. It has some pattern from my nails. Yes, my baby is looking nice. Da. Trebuie să o mai dai prin făină. Opa, am uitat, nu mă uit. Măcar știi că e a ta. Did you like break it? Jack, I would double Maybe it's double it. It's just like It's European one. At least you know it's yours. Then spread the butter to butter chapati. Udaipur are un centru istoric relativ mic comparativ cu alte orașe, dar oferă o mulțime de activități turistice deosebite. Printre experiențele noastre aici am reușit să asistăm la un spectacol de dans tradițional și marionete. Din lista celor mai bune activități de făcut aici, puteți alege între o plimbare cu barca pe lacul Piciolă sau o plimbare cu telecabina pentru a admira Udaipurul și lacul de la înălțime. În cele aproximativ 3 zile petrecute aici, noi am reușit să le facem pe amândouă. Totuși, dacă vizitați insula unde se află Palatul Jagmadir, o altă plimbare pe lac nu mai este neapărat necesară decât dacă vreți să surprindeți apusul.
Dacă optați pentru telecabină, trebuie să țineți cont că timpul de așteptare este de aproximativ 2 ore. Ca în toate templele hinduse de până acum, a trebuit să ne descălțăm. Din păcate, aici se renovează și a trebuit să trecem cu șosetele chiar prin zona asta, așa cu pământ. După mai bine de 2 ore cât am așteptat ca să putem urca și noi cu telecabina, încheiem acest vlog aici cu o panoramă completă asupra orașului Udaipur. Iar dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe dacă nu ați făcut-o deja. Pe data viitoare!